E legat, mă, sau vă țineți cu mâinile? Băi, băi, de că frică. Ia. Bă, ce tare e aici! Bă, vine mașina! Las că vă văd ei! Mamă, ce ger e! Nu? Mamă, bă, cred că sunt minus 20 de grade. Ne merge o camionetă noaptea. Hai că v-am făcut filmare. Uite, bă, Dreanță! Să-i fi luat pe ăștia. Chiar că să-l fi luat pe Dreanță, pe Bob. Frâna? Dai cu frâna de mână! Nu merge la